tot de pe Reddit, eu zic productivați. Au nevoie companiile să angajeze un specialist SEO? Ei bine, aici discuția e mai amplă, adică avem exemple foarte celebre, inclusiv Google, inclusiv OpenAI, inclusiv branduri foarte mari care scot periodic pe piață posturi deschise pentru specialist SEO. Acum, dacă iei decizia să angajezi un specialist SEO în compania ta, trebuie să înțelegi că acesta va avea nevoie de niște lucruri pentru a putea să performeze. Va avea nevoie de acces la anumite instrumente, va avea nevoie de acces la date, va avea nevoie de acces la know-how, pentru că este un lucru să te uiți doar în datele tale și altfel este să poți să vezi ce se întâmplă la nivel de piață. Din experiența noastră, cele mai bune rezultate apar atunci când la brand, la client, există un specialist SEO, există o persoană responsabilă pentru partea de SEO, iar apoi colaborarea se face cu o agenție care are toate aceste resurse, are instrumente, are acces la date, are experiență și are și acel set de abilități diverse de care ai nevoie într-o campanie SEO de succes.